Bună seara, Cluj-Napoca! Bună seara, România! La mulți ani, dragi clujeni, la mulți ani, România! Haideți să ridicăm baloanele, să vadă toată țara de la Cluj, Marea Unire, de acum 100 de ani, pentru veacurile care vor urma. Haideți să salutăm Alba Iulia, să salutăm Bucureștiu, Iașu, Craiova, Constanța, salutul nostru de la Cluj! Vă mulțumim, dragi clujeni, că ați venit într-un număr atât de mare în această seară, pentru partea finală a evenimentelor cu ocazia centenarului, împreună cu Prefectura Județului Cluj și cu celelalte autorități locale, cu celelalte instituții ale statului român, am pregătit, sperăm noi, un spectacol pentru 100 de ani. Un spectacol cum n-a mai fost în istoria Clujului. Și la adună cu ele la pășună. Da, tatăl soie și-l scoboară, da, cu ele la ei zboară și făcui leja să-l omoră. Tu ție ce morte ți vrei? Vrei de pușcă împușcat? Ori de sar de demnicat. Fraților, fărtaților, okay. Voi dacă mi-ți omorâ, ai detalii. Hai pe mine să mă îngropă. Hey.
Da prin țărcuțul ieilor, da pămine ne pământ nu pune. Da prin maguba singură și un fluier după cură, sub soară de-a dreapta, voi să-mi pune stilinca. Hei, hei, Eminescule, ce seară cu stele și luceferi, ca în poezii, maestre. O, dragul meu Blaga, uite ce alai s-a strâns, câtă frunză, câtă iarbă. Ce bine, în noaptea asta târzie, mi-e poftă de poezie. Să le spunem de ale istoriei? Istorie. Mai bine depănăm amintiri, versete și sonete. Hai să o luăm încetişor, cu începutul. Până să fim noi aici, până să fie codri și clădiri, era doar cerul. Și-a scăpat el o sămânță de rai pe bucată de pământ golaș. Păzită de numa pădurii, udată de vâlva apei și adormită de cântecul ielelor, sămânța aceasta a prins viață și s-a prefăcut în inima Transilvaniei. A crescut curajoasă și puternică printre vitești de seamă. Harap are. Gelu voievod. Iancu de Hunedoara. Matei Corvin. Și Mihai cel Viteaz. Până când a ajuns sub stăpânirea lui Verde Împărat. Atâta era de îndrăgostit de frumusețea ei, că a închis-o în grădina lui, sub straja zmeilor. Auzindu-i strigătul, Horia, Cloșca și Crișan, urmați de crăișorul munților, Avram Iancu, s-au luptat să descătușeze inima Transilvaniei. În acest timp, două surori măiestre, Moldova și Țara Românească, s-au luat de braț și începură o horă, fermecându-l pe flăcăul Alexandru Ioan Cuza. După ei au venit mii și-au dansat hora, rămasă în istorie ca Mica Unire. Și-au ținut-o așa vreo 60 de ani, până când în dansul lor s-a prins și inima Transilvaniei. Asta istoria n-a mai văzut. Și-a numit-o Marea Unire și România Mare. De atunci, inima noastră bate în toți cei ce trăiesc aici, îmbrățișată de regele Ferdinand, regina Maria, chiar și de regele cerului,
Luceafărul a căpătat ea sânge albastru. Nu trecu mult și pe inima Transilvaniei și pe ale ei surori a pus stăpânire împăratul roșu. Dar o mândră ardeleancă, Doina Cornea, a luptat să le descătușeze de sub paza împăratului roșu. Inima Transilvaniei s-a întins nemărginit. A bătut cu viteză și emoție. S-a împrietenit cu tehnologia și inovația și a cântat pentru milioane de inimi. Încotro bate inima voastră. Dacă pleci urechea acum, poți să auzi inima Transilvaniei cum bate, chiar aici, sub picioarele noastre.
petec de ogor pe care taică-l meu mi l-a lăsat. Și mai am la mine acasă mândră în privor, am pe mândra mândrelor din sat. Ogorul meu și mândra mea doar Dumnezeu le poate lua, dar eu știu că nu mă lasă singur să rămân, că și Dumnezeu e un bun român. Țara mea și mândra mea, amândouă la oaltă să-mi fărească. Și mă rog lui Dumnezeu așa, eu să mor, dar să-mi trăiască. Țara mea. Mi-a năpădit inima de dor taragotul maestrului Dumitru Fărcaș, un nobil artist și un frate de seamă cu inima Transilvaniei. I-a cântat necontenit iubirile, spaimele și speranțele. Iar de azi e rândul nostru să cântăm, să ne luăm de braț și să fim solidari, să ținem împreună o Românie unită. La mulți ani, frați și surori, de pretutindeni!